și mai mult decât orice om, noi cei ce ne rugăm să fim mântuiți cu rugăciunile tale, după datorie strigăm ție, bucură-te, născătoare de Dumnezeu curată, pururea Fecioară, izbăvește-ne de focul cel veșnic și de chinurile ce ne sunt puse înainte, născătoare de Dumnezeu, ca să te fericim pe tine, nu trece cu vederea rugăciunilor robilor tăi, rugăm-ne într-o lăudată, stăpână, ca să ne izbăvim de toată nevoia, izbăvește-ne de boli, de toate durerile și de primejdii, pe noi care scăpăm la acoperământul tău cel sfințit, minune străină s-a săvârșit întru tine, născătoare de Dumnezeu, că pentru noi, precum suntem noi, s-a născut din tine ziditorul tuturor și Dumnezeul nostru. Biserica ta, născătoare de Dumnezeu, s-a arătat local de tămăduire fără plată a bolilor și mângâiere sufletelor celor tristate. Preasfântă, născătoare de Dumnezeu, care ne născut pe Mântuitorul, izbăvește de primești și de toată nevoia pe robii tăi. Prea curată, stăpână, scoate pe robii tăi din toată mânia cea viitoare și din toată vătămarea sufletească și trupească. Miluiește cu rugăciunile tale, Fecioară de Dumnezeu născătoare, pe toți care alergă la tine și scoate din toată nevoia și necazul. Cine vine la biserica ta, născătoare de Dumnezeu, și nu ia de grab mântuire sufletului împreună și trupului prea curată. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, fiind mâncat de toți sfinții îndurate și de cetele cel de sus, curățește-mă mie pentru ceea ce ne-a spus, Doamne, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Să nu aminte pace tuturor. Și Duhului tău, Domnul este luminarea mea și mântuitorul meu, de cine mă voi teme, Domnul este pățitorul vieții mele, de cine mă voi înfricoșa. Înțelepciune. Din epistola către Evrei a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte.
e plin, cu tot. Cană de ceai, deci ai cafea și ceai și zahăr. Cam ce nu mi-a făcut mie. Când te duceai undeva, trebuia să te duci jos să-ți iei cafea. Hai frate, tot ce vrei aici. L-am făcut cu totul. Îți faci un ceai, îți faci un cafea, Să-i... Așa, acum, în baie. Ce e baie? arată super baie. Cabina, ia veniți să vedeți cabina. Ia veniți la unul. Cabina de duș e cu încălzire. Cabina de duș aici are încălzire. Așa, bun. Ce se întâmplă? Ce cerește acum pe care ai 4 stele? De exemplu, faci baie, da? Și ai tras. Deci acum, ia uite, e închisă ușa. Clanța, nu, clanța e închisă. Așa? Ai tras. Sună la fată, sună pe telefoane, s-a închis apa, să-i curentul pe 12 morți, nu e 2,20 aici, deci nu găsiți. S-a deschis și ai venit și te-a scos din nou, butonul de alarmare. Sună jos, dar sună pe toți acum. Am înțeles. Deci Diferență că, da. Deci aici mai aveți așa, asta se desface, deci se desface și se mai face încă un pat. Deci mai sunt 2 să nu... Și câte camere ai? 8 și mai sunt 6 care le termin într-o mădălie. Deci 14. Ajungi. Ce... Sunt bine utilate, arată foarte bine, sunt mari, aerisite. Cum am plecat cu el ca să vă povestesc? Vine domnul primar înainte de alegeri, cu primul mandat, cu toată lumea pe stradă. Strada asta aici se închide. Domnul Milescu cu domnul Ștefan, cu domnul Cercel, toată ziua, băi, doamne, dă-ne strada aia, ce se întâmplă? Strada asta, dacă era un incendiu, intra mașina de pompieri, nu mai avea loc, salvări poliție, nu mai avea, că se termina. Deci oamenii ăștia erau lipsiți de tot. Trebuia ieși de șosea în Caraș. Acum domnul Milescu cu domnul Cercel, bă, dă-ne, nu s-au înțeles între ei, nu le-am dat. Acum a venit domnul Țolă, înainte cu 2 săptămâni de alegeri. Dorină mă lași, să fac asta, te las de Petric. Eu zic, nu o să ești tu primar, te las de Petric, nu se poate. Aici primar. Cum ai și primar, în prima ședință vină cu aceea. Făm strada aia acolo. Bă, nu dărâm mai în construcție, bă, făm strada. Nu dărâm construcție. Mă dă mă faci, m-am mințit lumea, bine, era lumea, faci-mă, fă strada. Ce fac în loc acolo, Nea Petric? Mă, tu ce faci acolo? Mă, ia fă-tu un hotel, că noi nu avem un hotel în orașul ăsta. Așa un hotel. E o poveste așa am plecat. interesantă și ce înseamnă să te inspire cineva și să-ți dea un sfat. Și mai fac încă unul identic ca ăsta, că tot am dat 12.000 de euro pe ăsta, m-am apucat de el la cheie. I-am turnat fundație. Deci am turnat deja fundație. La fel ca asta, decât că am schimbat adresa. La cheia. La Burgherea de jos. Înainte, între Vălen de Munte și Cheia, am deschidere cu totul, m-am apucat de el. Am turnat fundația. Sunt 2 zone absolut diferite, chiar sunt curioasă care vor fi business-urile în cele 2. Am zis, Doamne, să fiu sănătos, că m-am săturat de câte ori am ajuns pe la camera de gardă la oameni ăștia. Când am venit data trecută, să vedeți o chestie, în data trecută, au început probleme, că nu ai făcut bine, nu vă spun ce am pățit în față, că la fel. M-a lăsat domnul primar, bă, fă frumos în fața acolo, am pus și eu de asta, m-am trezit cu poliția locală. Pui fără autorizație. M-a venit la tranquil, bă frate, și a zis, a venit soră, bă băieți, bă, tu ai făcut, uite-te cum arată trotuarele astea, omul ăsta crezi că e nebun, a tras canalizarea în stradă, a noastră, în domeniul public, a făcut, ce aveți bă cu el de nu lăsați? Deci... Dorim, pe noi ne interesează să aducem musafirii la tine și avem, slavă Domnului, și din când în când să venim să mâncăm, ori la prânz, ori seara, chiar dacă nu am... Bucătăria am făcut-o exact cum prevede. În 2018, ăștia au schimbat, în 2018 este obligat ca în toate unitățile unde se pregătește hrană caldă, rece, indiferent, să ai 80% deschidere din suprafața vitrată către restaurant sau către domeniul public. Eu le-am făcut, o vedeți în stradă. Deci în permanență vedeți în stradă bucătărie. Dar funcționează bucătăria? Da. Mergeți să arăt acum. Sâmbătă. Cum mergem? Sunt fetele, am adus 2 fete, una din Germania, pe Dani, am adus din Germania, și pe Gina din Spania. Deci, mai găsesc de Nu, deci nu găsești oameni. La ora asta nu găsești oameni. Credeți-mă. A căutat fratele meu, Narcis. Unde ești? Criză de mulți. Deci, cum ai căutat? Care a fost discuția cu bucătarul din Anglia? Simplu, deci nu se poate în România. De fapt, cred că v-am povestit. Am căutat pe internet un bucătar, am zis, bă, nu e imposibil. Și am sunat un tip care zicea că vorea să lucreze în Londra, în Anglia. L-am sunat, bună ziua, dar dom'le, am înțeles că sunteți bucătar șef, dar bun. Dar de ce vreți neapărat în Anglia? Păi că e salariu mare. Ok, dar nu vrei să lucrezi în România pe același salariu în Anglia? Numai să văd că știi să faci. Da. Nu, că vreau în Anglia.
întâi să dea proba. Fetele Culmea e astea, că ne gândim că încă vrem, nu zice că nu avem de muncă, da? Eu Da, nu cred. dar nu se Nu vrea. vor să muncești. un bucătar bun m-a după el și am stat la pensiunea lui. da. Fata care o avem cu noi acum, a zis, zice, domnule, eu lucrez cu 1500 de euro în Germania. Zic, bun, vin în România câți bani vrei? Mie rămâne 800 de euro în mână. Îți dăm noi 800. Și a venit în România. Stai, la fel zice, dar mi-au și pe prietena mea de Spania. Bine, sună și pe aia, ce bine, ne dai la amândouă, aia la mai mult, aia 11 ani de zile în Spania, asta luat vreo 6 ani, 7 ani să până. Și le-am adus aici. Le-am luat tot ce au vrut ele. Nu vreau să vă spun că astea sunt luate, eu am luat tot cu Oltenița. Astea sunt luate de la Valițugui, astea de la Valițugui, alea sunt luate...